Actori proeminenți din spațiul informațional rusesc continuă să speculeze despre posibilul viitor al grupării Wagner sub Rosgvardia. Un blogger militar afiliat Kremlinului a susținut că Consiliul Comandanților Wagner și comandantul Wagner, Anton Yelizarov, zis Lotus, au ajuns la un acord cu Rosgvardia în care personalul Wagner trebuie să semneze acorduri individuale și de grup pentru a se alătura Rosgvardia înainte de 1 ianuarie 2024. Bloggerul militar a susținut că acordurile de grup servesc drept garanție că Wagner nu va fi sfâșiat și că personalul Wagner își va putea păstra simbolurile și indicativele în timp ce servește sub Rosgvardia. Un blogger a susținut că, deși nu este clar unde Rosgvardia îi va desfășura personalul grupării Wagner în Ucraina, probabil că nu va fi în zona Bahmut, unde se spune că fostul personal Wagner, care a semnat contracte cu Ministerul Rus al Apărării, sub fostul reprezentant Wagner și actualul angajat al Ministerului, Andrei Troșev, operează. Bloggerul a declarat că viitorul operațiunilor Wagner în Africa și Orientul Mijlociu nu este clar, deoarece Rosgvardia ar fi aprobat doar utilizarea de către Wagner a aeronavelor pentru operațiuni în războiul din Ucraina, iar noul lider Wagner, fiul lui Evgeni Prigojin, Pavel Prigojin, se concentrează doar pe afacerile grupării Wagner din Rusia. Institutul pentru Studiul Războiului continuă să evalueze că ideile Kremlinului despre relațiile dintre elementele grupării Wagner și guvernul rus sunt neclare în acest moment, deoarece președintele rus, Vladimir Putin, l-a îmbrățișat public pe Troșev și a subordonat unele elemente ale grupării Wagner Ministerului Rus al Apărării pe de o parte, în timp ce ministerul va trebui să furnizeze Rosgvardiei echipamentul care îi lipsește pe de altă parte. Discuția continuă a bloggerilor militari ruși despre această chestiune indică recent că relația nu este probabil încă pe deplin definită sau făcută publică. Ziua 587 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au avansat marginal în zona de graniță a regiunii Donetsk-Zaporojie pe fondul operațiunilor de contraofensivă continue în vestul oblastului Zaporojie și lângă Bahmut pe data de 2 octombrie. Imaginile geolocalizate publicate pe 2 octombrie indică faptul că forțele ucrainene au avansat marginal la nord-vest de Novamaierske, care este la 18 km sud-est de Velika Novosilka. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au continuat operațiunile ofensive în direcțiile Melitopol și Bahmut. Tensiunile interetnice și pretențiile cu privire la superioritatea forțelor cecene Ahmat față de forțele obișnuite rusești continuă să genereze controverse în spațiul informațional rusesc. Președintele partidului politic Patrioții Rusiei și Comitetului pentru Naționalități a Dumei de Stat, Gennady Semigin, ar fi publicat o declarație ștearsă de atunci pe site-ul Patrioții Rusiei în sprijinul fiului șefului Republicii Cecene, Ramzan Kadyrov, pe data de 29 septembrie, după ce fiul lui Kadyrov a fost filmat bătând un deținut acuzat că a ars un Coran. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Postarea spunea că dacă soldatul rus și-ar apăra idealurile la fel de fără compromisuri, atunci batalionul cecen, Ahmat, nu ar trebui să-i arunce pe soldații forțelor armate ruse pe câmpul de luptă. Postarea lui Semigin a generat critici pe scară largă în rândul rușilor. Pe data de 2 octombrie, un oficial rus ajungând până acolo încât a cerut autorităților ruse să interzică membrilor Dumei de Stat să vorbească public despre războiul din Ucraina. Un blogger militar rus l-a acuzat pe Semigin că a încercat să incite la ură etnică comparând cecenii curajoși cu rușii lași. Semigin a emis ulterior o declarație pe Telegram susținând că actori nespecificați au spart site-ul web Patrioții Rusiei pentru a publica declarația în semn de protest față de un proiect de lege privind relațiile interetnice
pe care echipa sa îl dezvolta. Cine să te creadă, domnule Semeghir? Cine să te creadă? Nici măcar rușii care s-au obișnuiți cu atâtea minciuni și dezinformări nu o să creadă asemenea baliverne. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.